Te sun într-un minut. Ah. Vezi că e rarul la oprește toate motocicletele. De asta te-am spus, să zic că ei. Unde zici că e ăla? Ah, hai ca să știu, ca să evit, mersi. Păi de aia, vezi că oprea, erau vreo 4 motocicliști opriți deja, le băgau la prin tobe. Hai, te pup, hai. Mersi mult, te pupa, ba. La ce sunt buni prietenii? Și că e rar și poliție peste tot. Să vezi ce ne distrăm. Nu mă opri, nu mă opri, nu mă opri, te rog. Să-ți dea și Dumnezeu sănătate. Mai sunt unii în stânga aici. Să-mi bag, n-am mers în viața mea mai frumos. Mergem legal, frumos. Nu mă opri, nenea polițistul, că n-am făcut nimica. De obicei mai sunt unii după colț aici, pe dreapta. Am scăpat.